Bună seara, vă spunem la o nouă ediție a emisiunii Puterile Secrete. După o mică pauză ne revedem și ne revedem într-o formulă care mie îmi place teribil de mult, pentru că consider că are foarte multe lucruri de spus această formulă. Deci ne revedem cu invitații Dan Brule, pe care vi l-am mai prezentat, ați mai avut onoarea să-l cunoașteți, și Michelle Pacheco, care de asemenea ne-a mai însoțit în câteva emisiuni și sperăm să ne mai onoreze și în alte dăți. Vom vorbi astă seară, bineînțeles, despre terapia prin respirație conștientă. Și acum, data trecută, Dan ne-a povestit despre felul în care a început această experiență pentru el, cum a ajuns el la această terapie. Aș vrea ca în emisiunea de astă seară să abordăm terapia asta pornind de la o comparație cu tehnicile yoghine de respirație. So then Cora just reintroduce us and reintroduced you to the new viewers and to the old viewers. And she would like to start this new interview tonight, this session, looking at the breath work from the perspective of yogin breathing and the techniques that they use, and what are the similarities and what is the differences, and in your perspective. Yeah, well, you know, the history of yoga continues, so. Istoria yoga, practicilor yoga este continuă. It's still developing. Încă se dezvoltă. There were ancient yogis and now there are modern yogis. Sunt yoginii antici și sunt cei moderni în momentul de față. And we keep, you know, we're standing on each other's shoulders. Și practic stăm pe umerii unora celor dinaintea noastră. And so what was in the past only possible for very few, very rare individuals, now ordinary people can achieve those same states, those same levels. Ceea ce în trecut era posibil numai pentru anumiți yoghini, astăzi, în ziua de astăzi, aceleași lucruri sunt posibile pentru majoritatea dintre noi. It's exciting. Este foarte excitant. It's exciting when ordinary people can accomplish what in the past only rare individuals could accomplish. Sunt timpuri minunate când oamenii normali pot să obțină aceleași rezultate ca în trecut numai anumite persoane speciale puteau. Yeah. And things have gotten easier for us. Lucrurile au devenit mai ușoare pentru noi. You know, it's simpler now than what they made it much more complicated in the past than it needed to be. Sunt mult mai simple și în trecut le făceau toate aceste tehnici mult mai complicate. Lots of rituals and dogmatic approach to things. Existau multe ritualuri și un unghi dogmatic în comparație cu acum. And a lot of pressure to be loyal to a system. Era foarte multă presiune asupra oamenilor să fie loiali unui anumit sistem. And for example, in the martial arts, de exemplu în artele marțiale, it was against the rules for someone to study with one master and then study with another master and put the two things together and invent something like a mongrel of an art. Era practic împotriva regulilor ca cineva să studieze cu un anumit maestru arte marțiale, după aceea să studieze cu un alt maestru și să aducă cele două tehnici împreună să creeze ceva nou. But for example, that's exactly what Bruce Lee did. Practic este ce a făcut Bruce Lee. He brought together schools and systems that had never been combined, and he ended up with something better than any of the other ones. A adus anumite tehnici și a combinat două școli și a creat ceva care nu mai se făcuse niciodată până atunci. So what we're doing now is we're practicing basically a modern version or a new version of an ancient method, ancient technique. Practic ceea ce facem noi, practicăm într-o lume modernă anumite tehnici antice, dar într-un sistem nou. You know, there are certain fundamentals, certain basics, and if you give people those fundamentals and then let them be free to create from there on their own, and people go in different directions and more is created. Practic, dacă dăm oamenilor anumite elemente de bază și le dăm libertatea să creeze pe acele elemente de bază, vor putea să meargă în anumite direcții singuri pe picioarele lor. Este această tehnică o tehnică de la care se poate porni cu creația? Is this a technique that we can start with our creation?
Is a technique you can what? To start creating from it. Oh, yeah, Develop definitely. on it. We all have internal abilities, and we can develop these natural abilities. Everyone has Cu them. toții avem aceste abilități interne și cu toții putem să creăm și să lucrăm pe ele. And what was true in not too long ago already, records are constantly broken. The limits of human potential keep getting pushed further. Și tot ce s-a făcut până acum, tot felul de recorduri pe care oamenii le-au deținut, acum practic le depășim și ne împingem limitele din ce în ce mai mult. And so what's been happening in the breathing world, in the world of breath work, is you have a whole group of people in the center, and then they all go off in different directions, and then they all come back and they compare notes, they exchange ideas, and it keeps growing like that. Ce se întâmplă în lumea celor care lucrează cu aceste tehnici, se unesc, vin cu toții împreună, discută, au anumite notițe de pe care lucrează, pleacă în lume, se duc, lucrează, vin înapoi și compară practic experiențele pe care le-au avut și își dau seama cum pot să dezvolte aceste tehnici. So yeah, since April, I was here in April, now it's September, I've been to 8 different countries in the last 6 months. De exemplu, am fost aici în aprilie și în aceste aproape 6 luni am fost în 8 țări. And working with different people in different fields. Am lucrat cu diverse persoane în diverse câmpuri de arii. And it's exciting if you give people a set of tools and then you go back after some time and you see what they built with it. All kinds of unique things are built with the same basic tools. Și este interesant că atunci când ai anumite unelte unor oameni ca să lucreze cu ele și te întorci după o anumită perioadă să vezi ce s-a întâmplat, vei fi uimit să vezi ce au realizat cu acele unelte pe care le-ai dăruit. And each time we go apart and come together and compare notes and we go off again, we keep going to new levels. Și de fiecare dată când ne reîntâlnim și comparăm notițele fiecăruia, experiențele fiecăruia, ne ajutăm singuri să ne ridicăm la niveluri din ce în ce mai înalte. And just what's possible for humans, we keep having to move the bar, keep pushing it further. Și ceea ce este posibil pentru noi ca oameni nu facem altceva decât să ne împingem singuri limitele, De fapt, limitele cred că nu sunt foarte fixe, cred că nu ne folosim noi potențialul în realitate. Yeah. She feels like the limits are not decided, it's just us not using our own potential. Yeah, exactly. And one person breaks through to a new level and very soon many other people are going to that new level. Atunci când o singură persoană, dacă, să zicem, rupe un record, după aceea foarte curând foarte multe persoane vor ajunge la acel nivel, vor vedea că e posibil. Vor face un efort, da, exact. Nu, cred că e vorba doar de a crede că este posibil să ajungi acolo. She says that she believes that they believe that it's possible to get to that point, so then they just do it. And someone else sees that one person did it, and they say, well, if they can do it, I can do it. And then și altă persoană vede că el a reușit, atunci se vor împinge și ei să facă mai departe. It's like the 4-minute mile. Este ca aceea să parcurgi o milă în 4 minute. Hundreds of years, people believe that a human could never run faster than a 4-minute mile. Pentru sute de ani oamenii au crezut că un om nu poate să alerge mai repede decât 4 minute, o milă, deci 1,5 km. Da. Once the first person did it, within 5 years, 50 other people did it. În momentul în care o persoană a făcut acest lucru, în 5 ani, sute de persoane au reușit să reușească acest record. And for example, records in breath holding your breath. Yeah. De exemplu, recorduri în a ține respirația. Most people don't realize what the record is now, 22 minutes. Mulți oameni nu realizează acum care este recordul, a ajuns la 22 de minute. 22 de minute? Holding your breath underwater for 22 minutes. Deci să țineți respirația sub apă 22 de minute. Stig Severinsen did Îl cheamă Stig Severinsen. He's from Switzerland or Sweden? Yeah, Norway or one of those. Ca și când ar îngheța timpul. Așa mi se pare chestia asta. Freezing the time. Yeah. So, within a year or 2 years, it'll be 30 minutes. Într-un an sau doi, probabil se va ajunge la 30 de minute. And so, if we can do that, what else can we do? Dacă putem să facem acest lucru, ce altceva putem face? And
ordinary people have abilities that you know, we never realized that we had. Oamenii normali au acum abilități de care nu am fost conștienți că le putem avea. Yeah. Am văzut că acum în structura cursurilor pe care le faceți în momentul de față, respirația practic este făcută, adică seminariile sunt făcute pe subiecte diferite. Aș vrea dacă poate Dan să ne explice cum dirigează spre o tematică sau spre alta o ședință de respirație. She noticed that now when we structure the workshops or the sessions, we have a theme for each one of them. So she would like to know how you direct, you know, when you start a workshop, a session, how do you direct the, you know, the work for that particular day to set the move, to set the tone? Since I work constantly and I've been doing this now for 30 years, I don't like to have a plan. Lucrează pe aceste tehnici de peste 30 de ani și nu îi place să aibă neapărat un plan. E creativ. Yeah, you're creative. I've never been good at following plans, and if I make my own plans, I go against my own plans, so I really don't do it too much. Nu am fost niciodată foarte bun la a urma planuri și dacă îmi fac propriul meu plan, de multe ori merg împotriva propriului meu plan. And when, depending on who comes to the work, we can, well, what's your level of health, what's your degree of skill, and what do you think is possible, and then we have a direction that we can go. Depinde de cine vine la workshop, depinde de abilitățile pe care au, de starea de sănătate și atunci de cât de mult au mai exersat și atunci încearcă să ia grupul să meargă într-o anumită direcție. Cum evoluează asta? Este o evaluare la nivel intuitiv al lui, adică o percepție, pur și simplu și-a dezvoltat un fel de a simți acest lucru? How do you feel this? It's like, how do you evaluate the group? Is like intuitive, based on your experience, you feel them, like how where you take them? I rely on intuition. Deci se bazează foarte mult pe intuiție. And very often it's just doing whatever I feel like in the moment and just trusting that there's a reason I'm feeling like doing it. De multe ori se bazează pe moment și înțelege că există un motiv pentru a simți acel ceva în acel moment. O ghidare divină pe subiectul ăsta, probabil like a divine guidance. Well, following your pleasure. Following your soul means following your God. Yeah, and doing what you love and doing what you have juice for and trusting. Da. Când faci ceva dictat de sufletul tău, în mod normal asta are o ghidare Deci este practic de a-ți urma plăcerea, ceea ce ți aduce bucurie, de-ți urma sufletul. Chiar astăzi vorbeam despre treaba asta la workshop. Da. I'm excited about making what people assume are everyday problems that everybody has, like moving totally out of that and making it history, you know. Îi place foarte mult să ia problemele cotidiene în care toată lumea face mare caz de ele, să le ia, să le rezolve și să le mute, să le dea la o parte, să le îndepărteze. Like I read in the jacket of the new book of Paulo Coelho's new book, he talked about anxiety and how we just need to learn to live with anxiety. And I thought, no, we don't. We can live completely without anxiety. Pe coperta interioară a lui Paulo Coelho, noua lui carte, este o notiță unde scrie că trebuie să învățăm să trăim cu stări de anxietate și el spune nu, absolut nu trebuie să trăim, să avem anxietate. De nu fapt, este prin necesar. respirație, prin aceste tehnici, unul din scopurile urmărite este tocmai îndepărtarea acestei anxietăți și Absolut. One of the scopes, one of the reasons, the goals of breathing that we do is to get rid of anxiety, and tension and pressure. And many people are proving that it's not difficult at all. Și mulți oameni dovedesc acest lucru, că nu este absolut deloc dificil.
You know, the breath is like this connection between the mind and the body and emotions, and so with the breath you can work on all those levels: emotional level, physical level, psychological level, and that's where the roots of anxiety are, and so you just pull the roots out and the plant dies. Practic, respirația este conexiunea dintre minte și spirit, emoție, corp. Deci toată această legătură se realizează prin respirație și în clipa în care adresezi respirația și începi să te joci cu ele, începi să dezrădăcinezi acele obiceiuri, acele anxietăți sau, mă rog, vorbeam de anxietate, dar orice alte obiceiuri sau stări emoționale. We have habits of thinking and habits of feeling and behavioral habits that are causing our problems, and if we just change those habits, the problems disappear. Avem probleme emoționale, fizice, psihice și în momentul în care încercăm și începem să schimbăm aceste stări, problemele pe care le avem încet vor dispare. Ideea este de fapt că concentrându-ne pe respirație nu ne mai putem concentra oricum pe problemele pe care le avem. She says is like being concentrating on this problem, breathing. We get rid of these problems. That's the goal, right? It's very simple. Like, you know, for example, washing your hands before you do surgery. It's a simple thing, but before people figured that out, that, well, hey, why don't we wash our hands before we do the next operation? And it changed everything. Just a simple thing like that. Este simplu fapt, la fel ca atunci când oamenii au realizat că înainte de o operație sau între operație trebuie să se spele pe mâini. Deci un simplu lucru ca acesta a putut să schimbe ceva major în chirurgie. And you can wash a lot of things out of your system with the breath. Puteți să spălați, să curățați foarte multe lucruri din sistemul vostru. Deci pentru eliminarea stresului, anxietăților și așa mai departe, această terapie prin respirație este extraordinar de bună și de eficientă. So for stress and anxiety, these techniques of breathing techniques are very efficient. Oh, it's like a direct route to any of those stress-related conditions. Breathing is like the easiest and the most effective approach to dealing with it. Pentru toate aceste probleme de stres sau anxietate, respirația este cea mai bună cale pentru a le îndepărta. Da. And it means changing your focus. We all ne schimbăm practic doar atenția. It's not a new concept to people that certain physical problems, when you deal on the psychological or emotional level, the physical problems go away. You don't even have to deal with them on the level of the physical. You deal with the emotional and psychological cause, and the physical problem disappears by itself. Este deja cunoscut pentru foarte mulți care s-au cercetat aceste lucruri, că atunci când ți aduci atenția la problemele emoționale, problema la nivel fizic dispare. Deci o problemă fizică are o cauză emoțională și în clipa în care găsim cauza emoțională, nu mai ne aducem atenția la ce se întâmplă la nivel fizic. And so what we're finding out is when you work on the level of breathing, psychological problems, emotional problems, and physical problems can go away by themselves. Și atunci când lucrăm cu respirația, problemele emoționale, fizice sau psihice pur și simplu vor dispare sau pot să dispară. So, you know, breathing is a direct way to affect our chemistry. Respirația este o modalitate directă de a ne modifica chimia în corpul nostru. A direct way to affect our mood. O modalitate directă de a ne afecta starea în care suntem. And so it's a very powerful tool and a very powerful level to approach all those other problems from. Da, este o unealtă foarte puternică de a ne apropia de toate aceste probleme și de a lucra cu ele. Dar în privința, de exemplu, ideii de a respira cu o anumită intenție. What do you feel about breathing on a specific intention? What does it mean to someone that needs to do this? It's a very powerful approach if you breathe with a certain intention. Este o abordare destul de puternică atunci când respiri cu o anumită intenție. However, along with our intention, we bring our fears, our desires, our subconscious beliefs.
Este interesant că atunci când respirăm cu o intenție, ne aducem emoțiile, ceea ce simțim, convingerile noastre, programele, practic, convingerile noastre pot fi și religioase și de altă natură. And so you could bring a conscious intention to some work, but tangled up in that are unconscious beliefs and unconscious conflicting thoughts. So it's tricky. Este interesant că putem să lucrăm cu o intenție conștientă, dar atunci când lucrăm pe ea putem să aducem lucruri care sunt la nivel subconștient, obiceiuri de care nici nu ne dăm seama și care sunt legate de intenția respectivă și automat le activăm, ca le să activăm. spun. Da. Da. Deci nu avem siguranța că într-adevăr lansăm acea intenție? Adică curat? So are we certain of when we set up an intention what is going to come up, what is going to clean up? Yeah, sometimes the thing that we're trying to heal, it's a solution to another problem. Uneori ceea ce încercăm să vindecăm, de fapt, este o soluție pentru o altă problemă pe care o avem. And we would need to be able to see the whole picture to really trust our judgment about what needs to be fixed or changed. Și uneori este nevoie să vedem întreaga poză, întreaga imagine, ca să înțelegem exact ce avem de schimbat. So one of the things we do with breath work is we set the spirit loose. We set our spirit free to do the work. Și ceea ce facem cu respirația este punem intenția să lăsăm spiritul nostru să fie liber și să-i dăm libertatea să lucreze, să ne rezolve problemele, practic. You know, we put the pure energy of life to work on the problem and we get out of the way. Punem energia vieții să lucreze la problemele pe care le avem și noi ne dăm la o parte. You know, we may have an idea about what we like, but life might have a much better idea. Noi poate avem imaginea noastră despre ceea ce ne place, dar viața în sine poate are altă idee. Poate ne oferă posibilități la care noi nici nu ne gândim. Maybe it offers us possibilities that we don't even think about. Exactly. So with the breath, we invite some higher wisdom or knowledge to come through us and do the work. Cu respirația invităm puterile înalte să vină să lucreze prin noi și să rezolve problemele. So, the same energy that built our body in the womb, we can access that same energy through the breath, and we can use that same energy to rebuild the body. Interesting. Aceeași energie care ne-a construit, ne-a făcut pe noi ceea ce suntem în uterul mamei noastre, putem să folosim aceeași energie ca să ne refacă și să ne dea acum energie. Deci asta ar fi o procedură de reînnoire, practic. It's like a procedure of renewing ourselves, reinventing ourselves. Yeah, right. Tapping that original energy again and renewing ourselves. Exactly. Să intrăm în contact cu acea energie originală și să ne refacem, reînnoim. You know, if we're honest, we really don't know how to heal ourselves on one level. Dacă suntem cu adevărat onești, realizăm că nu putem să ne vindecăm la un anumit nivel, nu știm. Like, do we know how to manufacture chemicals in our brain? Știm să prelucrăm anumite chimicale în creierul nostru? Do we know how to digest our food? Știm cum să ne digerăm mâncarea? Or keep our heart beating? Sau să ne ținem inima bătând? If we had to think about that stuff and be in charge of it, we couldn't live. Dacă am trebuit să ne gândim despre aceste lucruri ca să le facem, adică dacă le-am face la modul conștient, sigur că n-am putea să trăim. Ar fi preocupați. We're too busy. Yeah, so what makes us think we know how to heal ourselves? Deci ce ne face să credem că știm cum să ne vindecăm? Some part of us knows. O parte din noi știe. And so we invite that part of us to do the healing work. Și deci invităm acea parte din noi, o invităm să facă această muncă de vindecare pe noi înșine. Through breathing, we've been able to take some very powerful, complicated spiritual principles and make them very simple and basic. Prin respirație am încercat să luăm anumite principii spirituale, să le luăm și să le facem cât se poate de simple, să le restructurăm ca să ne lucrăm cu ele. Beginning with just opening ourselves to something greater. Începând cu pur și simplu a ne deschide pe noi înșine la ceva mult mai mare, mult mai puternic.
open yourself to more energy. Să ne deschidem la mai multă energie. And when we inhale, that's what we're doing. Și când inspirăm, practic asta facem. We're opening ourselves. Ne deschidem. So a simple breath can accomplish a spiritual act, a principle. Deci o simplă respirație poate manifesta un act spiritual. And another spiritual principle is letting go. Și un alt principiu spiritual este să ne eliberăm, să ne dăm drumul. So when you let go of the breath, you're practicing letting go. Când dați drumul respirației, practicați ce înseamnă să vă eliberați, să vă dați drumul. Sometimes O that's all. modalitate de curățire, de fapt. Da. Chiar o It's modalitate a de method curățire. of cleansing. Yeah, a pure direct method of cleansing. O metodă pură, directă de curățare. And every breath is a prayer. Fiecare respirație este de fapt o rugăciune. Or it could be Sau ar putea fi. you have an intention and you breathe that Aveți o intention. intenție și inspirați acea intenție. You're asking for something from life, you draw it into you with the breath. Aveți nevoie, cereți ceva de la viață, o aduceți în voi pe inspirație. And every breath is a blessing. Și fiecare respirație este în final o binecuvântare. And if people would realize what a blessing it is just to breathe, Și dacă unii oameni ar realiza că este doar o binecuvântare, simplu fapt că putem să respirăm. and if you were grateful for every breath you took, you would be overflowing with gratitude. Și dacă ați fi mulțumiți și fericiți pentru fiecare respirație pe care o aveți, ați fi plini de gratitudine. O să facem acum o mică pauză publicitară, după care revenim cu emisiunea noastră.